Salutare și bine v-am găsit la al 4-lea episod din Six Prototypes. Sper că vi-l mai amintiți pe Gigel, care n-a plecat din colțul ăsta. Ce facem în episodul ăsta? Mergem la minat. Da. Da. Așa. Să ne facem niște unelte și să mergem. Unelte și să mergem, am zis. Așa. Da. Nu, care e că o să ducem lipsă. Vreau să mă duc pe undeva mai jos, că poate am noroc și dau și de niște diamante. Nu știu, mă gândesc și eu. Diamante sau măcar niște redstone acolo. 15, 14, 13, 12, 11. Vreau să mă duc până la 8. Și apoi să încep așa un drum mare. N-am luat torțe, nu? N-am, de ce să iau? Și așa mai pierdem un minut sau un minut și jumătate din timp. Găleata asta o păstrez, poate găsim niște lavă. Dirtul păstrez, forfeca n-am de ce să o păstrez. Mai golim puțin inventarul, dacă tot am urcat până aici. Băi frate, ne trebuie coal. Neapărat ne trebuie coal. Bun, și acum din nou coborâm. Frate. Ia stai așa să încerc. Hai că poate am X-ray-ul băgat. Nu glumeam. Joc fără X-ray, mă rog, fără hack-uri în general. Băi, am coborât prea mult. Așa, și de aici o iau ceva de genul ăsta. Da, urați-mi succes. Da. Păi, pentru că știu că e puțin cam plictisitor la mining, pun pauză și... da, asta vine din nicăieri. Pun pauză și mă întorc când găsesc ceva. Am revenit. Am minat ceva, am găsit și puțină lavă. Așa. Și încă niște chestii. Am lăsat totul pe drum ca să vedeți cam ce am găsit. Și am avut ceva noroc. Sincer, chiar am avut noroc. Niciodată n-am găsit atât de multe minereuri. În fine, ce-i drept, n-am găsit diamond acum, dar nu-i problemă. Am găsit multe alte chestii interesante. Mai ales coal. Chiar aveam nevoie de coal. Super. Super, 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 super. Oho, e ceva aici. Da, fix lângă bedrock. Ok, deci asta e aici. Să o astupăm frumos. Da.
Uitați cât de multe am găsit. Așa. Ăla îl iau mai încolo. Aici mai mult fier. Vrem să nu mai avem probleme cu fierul. Aici din nou fier. Și dacă nu mă înșel, mai în față mai este puțin fier. Sau... Nu, nu mai este. Deci, am găsit atât de multe... Cât? Nici 10 minute n-au trecut. Deci, foarte, foarte, foarte tare. N-am ce spune. Acum mergem sus, ne facem un pickaxe de iron și venim să luăm și restul. Avem această minunată bucată, doamne, găleată de lavă. Habar am ce vreau să fac cu ea. Noapte, hai să ne culcăm. Bun. Ferma, ce mai faci? Da. Dă-te, mă, dăm sămânța în mână. Vine și acolo și... Oho, s-a făcut ceva. Atât deocamdată. 6 bucăți, presupun că vă înmulțesc și pe voi, ia. Frățiorul lui Gigel, tu te vei numi... Ești orfan, du-te încolo. Tu și cu tu. Așa. O să pun fierul la aici. Haide să se facă o bucată de carne să mănânc și eu. Oh, papa bun. Ha, altă viață. Știi ce? Așa. Bun, mersi. N-am... Bun. Vin după tine, Redstone. Am așteptat atât de mult să iau acel Redstone. 4 episoade. Adică cam o oră și jumătate de jucat. Dar acum îl am. De fapt îl avem. Bun, cu aurul ce să fac cu el? Un ceas, probabil. Un ceas de aur. Iau un ceas de aur și nu știu, văd eu ce fac cu el. Haide, măcar un stack de redstone. Măcar unul. Am luat tot? Am luat tot.
Atât? Atât? Parcă e ca mai mult. Ah, uite-l. Mă și speriam. Atât? Haide, frate. Da. Câte sunt, câte... Oh. Nu mi place. În fine, asta e. Măcar a fost. Măcar a fost. ...49 de bucăți. E bun și ăla. Să mă gândesc ce vreau să fac cu el. Bun. Poftim. Am zis poftim. Bun. Tu un chest. Tu un chest. Tu la mine. Așa. Și asta și astea. Să fie pentru când mă voi duce din nou la minat. Ok. Și asta. Oh, nu mai e loc. În fine. Ceva de papă, ceva de papă. Altă viață, mă. Ah, așa, mă miram cum dă să nu mai 10 bucăți din ala. De fier. Da. Băi, nu mi-ai dat, mă, sămânță. Dăm sămânță. Nu pot să cred. Dă-mă tu 2 semințe. Mamă, frate, nici plantele nu mă mai ascultă. Așa. Ce frumoasă e ferma. Băi, o văcuță va muri. Tu. Bun. Să tun șoile. Dă-te, mă, dă-te. Mamă, frate, cât mănâncă ăla micu. Așa. Da, să luminez aici. Mai bine. Pun-o și pe asta. Bun. Da. Trebuie să fac un chest dublu. Am zis trebuie să fac un chest dublu. Așa, mă. Bun. Deci, aici se încheie al 4-lea episod din Swix Prototypes. Am închis filmarea din greșeală. Deci, bye.